Telefon, Instagram? Nu, n-am, nu. Da, Discord ai, nu? Nu folosesc. Zi, bă, Da, am Instagram. zi cum te cheamă. Line.11. Stai așa. Vezi că ți-am dat follow. Ok. Hai bună, ce e aici? Băi, Bună! du-te, bă, dracu, tu, bă. Nu, că-l cunosc. Du-te tu, dracu, bă. Îl cunosc. Să nu-l cunoști, că eu sunt gelos. Semăn cu măta. Ai bărbatul meu. Băi, s-o fut... Ma. Hai iubirea. Hai să o futem pe măta, mă. Nu, fără mame, bă. Nu pe maică ta. Că Nu, maică bă, ta e dar fără soacră mame în mea. general. Te Fără pup, mame Diana, în general. viața aveai. Ia mă și pe Gata, mine, bărbatul fă. meu. Ăsta, fă, Nu bă. te iau pe tine, bă. Ia mă, bă, dă-te morții, mă. Dacă vrei. Așa. Îmi dai bănuți și te plimbi cu doamna, parașutică. Nu te plimbi fără, Dați, băi. bă. Nu ajută pe Ia, ai ăsta. mai mult de 12 ani? Da, fac Ce? 15. A, mulțumit. Hai, Băi. pa, muio. Hai să o fut pe măta, stai să vezi ce etichetă să fac. În gură. Băi, pișatul ei. Salut, boss, mi-am adus Băi, aminte de tine, auzi? ce faci? Bună, am văzut Auzi? mesajul tău, da. Băi, ce-a plăcut o fata asta la tine? Ce ai, mă, suntem doar E prieteni nevastii foarte... mea. Cristi, taci. Băi, Suntem doar deci- prieteni foarte buni. Pun pariu că ești un gras din ăla obosit. Da, da. Fără, păi, cât ăla, mă, homosexual din ăla care n-ai avut o gagică în viața ta. Homosexual? Un netuns Hai, din pa. ăla nepensat, dă-te, bă, Da, morții. du-te, Bă, bă, de ce le-ai la mai- Ai una floși la cur. cam ăsta în cap. Ups, Nu, dar ups, te- ups, ups. Dacă ești nevasta mea, dă-te jos de la curvarul ăsta. Du-te, Nu sunt mă nevasta nimănui. Păi atunci Sunt o dă-te femeie jos de la liberă. asta. nevasta mea, Cât bă. ori numele lui tata sunt o femeie fără Bine, te obligații. rog eu frumos, coboară de la dreapta asta din mașină. Suntem foarte buni prieteni, așa că nu să cobor de Măcar la mai din. mută-te în spate care floși la cur și pute. Ca tine, ca măta. O știi pe mama să-i mănânci lui mama că e bătrână, pupa la-i pe fisul în pulă. Na, da. Fă, da, deja ți-o arzi aiurea. Ce ai, mă? Păi vii cu curvarul ăsta. Bă, urât din parte. Măcar ia-mă și pe mine în brațe la tine. Te iau în pulă dacă vrei. Ia-mă, fă în brațe. Te iau în pulă, Să o iau vrei? eu pe măta în pulă de curva. Hai, fă, Bă, dă-te eu n-am zis de morți. maică ta. Azi că zic N-am eu zis, bă, de de măta, maică. du-te, fă Eu n-am zis de morți. maică ta, bă, bulangiule. Du-te, fă morți. Hai cu bine. Hai, mă, hai, te bați cu mine, hai, pleturia, hai. Sunteți, meschet. Hai, curvarule. Te bați? Hai, pișatul meu. Că fugi. Păi hai, bate-te. Hai, pișatule. Ai fufuz. Bisnafura, măti să-ți fut. Hop, că nu știi tu eschive. Doamne, Vezi că dai pe lângă, băi, muie. Hop, și te-ai făcut una cu pământul lui pula mea. Doamne, Doamne ferește, unde am ajuns? Hai, bate-mă tu acum, hai. Hai, vino și tu, fă coaci. Hai că ți-ai rupt pizda în tine și tu. Duceți-vă, morți voștri. Vezi că ți-am luat cheia, băi, muie, și am descuiat mașina.
Fă cu... Fă futuz rasa, măti. Ce prost să-mi fac. Așa fă ghite tot. Doamne ferește, Așa, fără fă. de... Bă, fără de-astea scruboase, hai mă, fără Așa de-astea fă. scruboase. Bă, Dați-mi fără de-astea pula mea de scruboase, prost. scrubos, Stai sincer. să vină și asta. Hai de gura mare. Bă, de-ai Terminat Haide. discoare. Gura mare, futuz bisnafura, măti. Nu Haide, fac de mare cum tată. face băta. Te uiți. Hai, mă, bă, de-ai scârbosul, mă. mai vrei și tu, fă? Nu mersi. Vrea. Ia de aici. Da, te drag, Cristiane. Cristiane, Eu singur. șefule, Ce-ai făcut, boza? șefule, hai să ne pișăm pe ăștia. Hai, ce Tu ți-am pișă-te în făcut? gura lui asta și Nu mă am piși în făcut, gura lui frate, asta. nimic. stai și mă, Dă-i. iurea. Ia Nu uite. pot să Aoleu. mesaji pe Instagram că vină înapoi, adică... Mamă, vai morții lui, vrei să ți-l bat? Mamă, băga mea. Dă-i-o, frate, dă-i-o, că ne-am omorât pe amândoi, aiurea. Și înjură, urât rău de tot. Bam! Wow. Mamă. Mamă, ce mi-ai făcut, bă, Coaie, să te-a moară. bătut și pe tine Mamă, ce și mi-ai pula mea a bătut 3. Bă, cai de ce atât de prost. Mamă, bă. Mamă, ce buni sunteți, bă. Acum am ce să... Băi, am ce să fac în seara asta, toată urina de bine pe voi să duce. Au, Să mure de suntem proști. direct Măcar pe învață-ne și pe YouTube noi vă cum să bag. Băi, Pișăm. direct pe YouTube vă Da, bă, bag. chiar că ne Uitați-vă pe YouTube la Larry, băi.